data viitoare, bucură-te de momente depline cu Almete, gustul deplin al naturii. În câteva momente urmează un nou episod. Promo. Începe misiunea Livezi motoarele turbo, de la care nici tu nu poți lipsi. Urmărește-i pe frații Grad și avântă-te și tu în necunoscut. Cu frații Grad în sălbăticie, în fiecare zi pe Minimax. Ați urmărit Promo. Publicitate. Alătură-te aventurilor lui Batman! Folosește noile echipamente de luptă! Oprește-l pe Joker! Pilotează Bat-motocicleta! Este o capcană! Bat-motocicleta se transformă în Bat-planor! Batman face o acrobație și îl elimină! Poți schimba echipamentul pentru o nouă aventură! Noile figurine și vehicule, aventurile lui Batman, de la Spin Master! Machiaj rezistent? Încearcă apa micelară bifazică. Micelele și uleiurile curețe machiajul rezistent la transfer. Zero reziduri, de la Garnier. Natural. Sunt momente în care vrei să spui: ești minunată. Te apreciez. Ești cea mai tare. O să-mi lipsești. mai mult decât un mulțumesc. Mersi. Deschide ușa unui Crăciun electric. Până pe 16 decembrie scanează Kaufland Card și transformă-ți stelele într-un BMW i4. Ai o șansă în fiecare zi dacă îți activezi cuponul cu stele din aplicație. Kaufland. Oh, Galbani! Vrei să știi de ce este și astăzi brânza preferată a italienilor? N-ai nevoie de cuvinte. E de ajuns să guști. Gustă mascarpone Galbani. Vei fi cucerit. Catifelat, cremos, o experiență irezistibilă. Galbani, il gusto de la dolce vita. Nu e nevoie să te lupți cu sensibilitatea dentară. Activează calmarea sensibilității dentare cu Elmex Sensitive Professional. Sigilează instant zonele sensibile și oferă calmare de durată. Activează calmarea imediată a durerii cu Elmex Sensitive Professional. Ea e Maria și savurează o napolitană mai moto. Ea nu știe că aceasta este fără ulei de palmier, fără coloranți artificiali și că este o sursă de fibre. Dar asta nu contează, pentru că la final doar gustul contează. Mai moto, gustul contează. Hainele tale și-au pierdut strălucirea? Detergentul Pervol reînnoiește după doar 10 spălări. Nouă? Nu, spălată cu Pervol. Detergentul Pervol Blossom cu un parfum fermecător. Încearcă acum! Pregătirile pentru perioada festivă au mers prea departe? Există o cale mai ușoară. Descoperă noua colecție de parfumuri Airwick și învăluie-ți casa în magia sărbătorilor. Inspiră, expiră, Airwick. Azi ne super încărcăm mega săriturile! Repede! Echipaj de pe barcă, voi urmați! Wow! Ne trebuie o rotație și o aterizare pe coadă. Confirm. Pregătiți aterizarea. Da, arată-ne cele mai tari trucuri. Orașul tău fără limite. Noi seturi Lego City. E timpul pentru reducerile de Black Friday de la About You. Profită de până la minus 70% extra la tot și cumpărăți noi lucruri preferate acum pe About You. Haideți să luăm floarea aia. Mereu mi-am dorit o familie. Singur n-aș fi reușit niciodată. Intră în cursă pe bune. Construiește pe bune cu seturile Lego Technic. Crezi că porți alb? Până când vezi albul noului Savex Premium, face hainele vizibil mai curate, vizibil mai proaspete, vizibil mai albe. Noul Savex. Vezi diferența. Scene number 5. Let's get a little wind, please. Wait, sorry, what did you say? More wind, please. More wind, please. Too much wind. Oare va putea Finish să îndepărteze petele de mâncare arsă? Mama nu e încrezătoare. Finish Ultimate Plus dizolvă grăsimea întărită și petele dificile pentru vase strălucitor de curate. Acum e rândul tău. Încearcă Finish Ultimate Plus.
Cei mici au felul lor de a testa protecția oferită de scutecele noastre. Scutecele Pampers Premium Care oferă protecție dublă și absorb instantaneu umezeala, ajutând pielea să-și mențină aspectul sănătos. Iar noul buzunar Stop and Protect ajută la prevenirea scurgerilor de la spate. Protecție pentru piele aprobată de bebeluși. Pampers Premium Care. M-au lăsat la uscat, toată noaptea am stat. So what? Capsulele Somat 5 în 1 cu extra putere de curățare împotriva resturilor de mâncare întărită chiar și după 72 de ore. Pentru rezultate excelente folosește Somat Excellence. Who's hungry? Squeeze me here, my tummy makes me hangry, so hungry, oh yeah. We are hangry pets. Oh, so hangry pets. So yeah. My tummy, put into my tummy something yummy, so yummy. Give me food, I'm hungry. 'Cause we're hangry. Hangry Pets. Animăluțele furioase și flămânde. Fiecare se vinde separat. Acum doar de la Pic Toys. Prinzi o grămadă de oferte cu Kaufland Card. Piept de pui 24 de lei 99 kilogramul, hârtie igienică 32 de role 29 de lei 95 și Pervol detergent lichid 4 litri 69 de lei 99. Deschide ușa Crăciunului. Kaufland. Piele uscată sau descoamată? Încearcă Mixa Urea Cica Repair. Formulată cu 10% uree, reduce vizibil scoamele după utilizare. Eficacitate dovedită clinic ce durează până la 48 de ore. Descoperă întreaga gamă și alege-o pe cea potrivită pielii tale. Cea mai bună zi a părului meu în fiecare zi. Elsef Hyaluron Plump cu acid hialuronic. Păr de 10 ori mai hidratat pentru 72 de ore. Redă-i viața părului tău. Elsef Hyaluron Plump de la L'Oréal Paris. Pentru că meriți. Ați urmărit publicitate.